săptămână și prin Harul lui Dumnezeu suntem din nou în casa sa ca să ne odihnim de toată truda noastră și mai ales de trudele emoționale și evenimentele prin care am trecut. Pentru că fiecare săptămână are în ea în sine întâmplări fizice, când se întâmplă ceva, dar și sufletești, de bucurie, de supărare, mai apar și boli. Și cum biserica noastră susține ca să fie prezentate cu fiecare ocazie niște atenționări așa, ca să fim un popor sănătos, ca să avem niște trupuri sănătoase și minte sănătoasă. Așa că mi-a venit acum așa ideea să vă spun o experiență. Și anume, acum vreo 2 luni a venit un prieten de-al meu, își lasă el peste iarnă portbagajul de la mașină, că stă la loc și nu poate să ducă în bești, că e mare. Și am văzut că este mai galben. Și nu i-am zis nimica. Dar și eu și soția am văzut că e cam galben. Ca să aflăm săptămâna asta că duminica i-a fost rău, a tușit foarte mult, a chemat salvarea și verdictul a fost anemie. Pe ungrește vierseghi, adică nu are celule roșii. Celulele roșii în organism sunt produse de măduva spinării, dar pot fi ca număr lipsă și din cauza lipsei de fier, care ajută pentru producerea lor. O altă cauză ar fi lipsa vitaminei B12. Și mai pot fi și multe alte cauze, dintre care unele foarte grave. Ei, dacă omul nostru și-ar fi făcut analizele, ar fi văzut la hemoglobină că stă rău. Această analiză de sânge, la această analiză de sânge aveți dreptul fiecare gratuit. Prin lege, fiecare cetățean român care plătește CAS-ul, cu trimitere de la medicul de familie, își face un set de analize gratuite și care nu sunt așa puține. Și dacă ne facem analizele din timp, putem să vedem o boală din timp și o putem trata din timp. Așa că vă recomand, faceți-vă analizele. Și faceți analizele și care nu sunt plătite și compensate de CAS, cum ar fi, de exemplu, vitamina D, care este foarte importantă, la fel ca și vitamina B12. Acum, începem o meditație de ziua de astăzi, cu această ocazie, care va fi despre înțelepciune. Faptul că ați venit aici e un lucru înțelept. Pentru că ori de câte ori venim în casa lui Dumnezeu, El are un cuvânt pentru fiecare din noi. Așa cum trenul pleacă din gară și tu nu te-ai dus la timp, îl pierzi. Așa și cei care, să zicem că n-au venit, din motive întemeiate, adică dacă n-au avut motive întemeiate, deci care n-au venit pentru că n-au avut motive întemeiate, au de pierdut. Ceilalți, să sperăm că Dumnezeu lucrează la inima lor și le dă un sabat la fel de liniștit și plin de învățături. Ziceam că vorbim de înțelepciune. Și când vorbești de înțelepciune, te și gândești deja la un personaj din Biblie care a fost numit cel mai înțelept om din lume. Și acesta este Solomon. Solomon are în viața lui 2 etape distincte. Clar distincte. Odată o etapă când el crește în înțelepciune, în pricepere, în bogăție, în ascultare de Dumnezeu, și o altă etapă când cade și ceea ce face nu este după voia lui Dumnezeu. Și are de suferit. Pentru mine totdeauna aceasta a fost așa o întrebare. Și eu văd așa că în cursul timpului, după 30 de ani de credință,
primesc răspunsuri la unele întrebări care nu le găseam răspuns. Și anume, o întrebare la care eu mă gândeam tot timpul este cum un om care este cel mai înțelept pe pământ să poată să decadă, să facă idol și temple de închinări idolatri în Ierusalim. Dar am primit răspunsul și o să vi-l spun și vouă. Ca să ajungă cel mai înțelept, pentru că vorbim de această parte, acum de cum a ajuns el să fie cel mai înțelept om din lume, o să aflăm câteva secrete, și anume 3 secrete din viața lui. În primul rând, trebuie să începem această meditație și o înțelegere a evoluției lui în înțelepciune, privind la tatăl său David. Pentru că, trăind alături de David, în familie, fiind în familia lui David, el a învățat. Așa cum și copiii noștri, în familiile noastre, au învățat anumite lucruri. David a fost poate cel mai mare împărat din toată perioada împăraților care sunt pomeniți în Biblie, prin faptul că a fost ascultător de Dumnezeu, credincios, și a fost un exemplu pentru familia lui și pentru cei din jurul lui. Și aceasta, în primul rând, îi se datorează pentru că el, în timpul împărăției lui, el care era primul om în împărăție ca rege, el a ales să fie pe locul 2. Adică l-a lăsat pe Dumnezeu să fie pe locul 1 și el să fie pe locul 2. Lucru care nu este ușor. Nu este ușor, pentru că în dreptul niciunui alt împărat din poporul Israel nu întâlnim această devoțiune și această cinste pe care David i-a dat-o lui Dumnezeu, ca Dumnezeu să conducă poporul, pe el și poporul său. El a ales tot timpul să fie pe locul 2. În Fapte, capitolul 13 cu versetul 22, ultima parte, se citează un verset din Vechiul Testament în care Dumnezeu îl numește pe David om după inima mea. Ia să citim ca să fie exact. Am și pregătit aici. Deci în Fapte 13 cu 22, ultima parte, zice: am găsit pe David, fiul lui Iese, om după inima mea, care va împlini toate voile mele. Deci îl găsește pe David, om după inima lui Dumnezeu. De ce? Pentru că Dumnezeu este primul și el ce face? Împlinește voile lui Dumnezeu. Adică Dumnezeu îi arată ce are de făcut, îl lasă pe Dumnezeu ca să hotărească, așteaptă cu răbdare și pe urmă împlinește voia lui. Când știe care este voia lui, el le împlinește și de această cauză îl numește om după inima mea. Pentru că împlinește voia lui Dumnezeu. Este un lucru mare să lași pe Dumnezeu să-ți conducă viața. E lucru mare. Pentru că noi, din firea noastră, nu dorim să facem lucrul acesta. Ca Dumnezeu să fie pe locul 1 și noi să fim pe locul 2. Întotdeauna când se vește o problemă, noi să rezolvăm. Noi cu înțelepciunea noastră, noi cu priceperea noastră, noi cu relațiile noastre, noi cu concepțiile noastre și nu lăsăm pe Dumnezeu să lucreze. De aceea e greu să fii pe locul 2. Dar David, ca împărat, el a reușit să zică: tu pe locul 1, eu pe locul 2. Și asta a văzut Solomon la tatăl său.
Acum, întrebarea rămâne, de acum încolo, vei fi pe locul 2 în viața ta? Adică îl lași pe Dumnezeu să lucreze? Aceasta este o învățătură și pentru noi și pentru Solomon. Și nu este ceva care s-a inventat atunci, pe care a inventat David. De fapt, este un principiu lăsat de Dumnezeu. Gândiți-vă la creațiune. Cine a creat totul? Dumnezeu. Cine l-a creat pe om? Dumnezeu. Și ce a făcut cu omul? L-a pus stăpân peste lucrurile făcute de el. Dumnezeu era stăpânul, iar Adam era administratorul. Adică era reprezentantul Regelui Ceresc pe pământ. Era locul 2. Și la cădere ce se întâmplă? Când Adam a căzut? S-a pus în locul lui Dumnezeu. N-a mai ascultat de el. A vrut să fie el pe locul 1. El a început să ia hotărâri. Eva începe să ia hotărâri, el începe să ia hotărâri și în relația asta nu întreba pe Dumnezeu, nu mai depindea de Dumnezeu, credea că știe totul și a luat problema în mâinile sale. Și de acolo nenorocirea. Și nici nu este primul. Pentru că înainte ca Adam să facă așa ceva, nici nu Lucifer nu i-a convenit locul 2, să zicem. Să zicem locul 2, locul 3, nu știu. Dacă fiind Dumnezeirea din 3 persoane, locul 4, să zicem. Deci nu i-a plăcut un loc mai mic. Voia să fie și el mai mare. Voia să stăpânească. Voia să aibă autoritate. Și uite așa, este greu să fii pe locul 2. Din fire, noi suntem pe locul 1. Am vrea să fim. Să vedem ce spune Domnul Iisus în Marcu, capitolul 10. Marcu 10, capitolul 10, 43 cu 45. 10, 43 cu 45. Zice așa. Dar între voi să nu fie așa. Și oricare ar vrea să fie mare între voi, să fie slujitorul vostru. Cine e pe locul 1 aici? Și cine e pe locul 2? Cine vrea să fie mare? Unde trebuie să fie? Pe locul 1 sau pe locul 2? Căci Fiul omului n-a venit să-i se slujească, ci El să slujească și să-și dea viața răscumpărătoare pentru mulți. Iată că avem și exemplul Domnului Iisus Hristos, care n-a venit pe pământ să îi se slujească, deși este Fiul de Rege Ceresc, ci ca El să slujească celor care sunt pe pământ. Cu aceasta, cu acest bagaj văzut la David, care avea aceste principii ale lui Dumnezeu, Solomon ajunge să fie ca înțelepciune unic, să fie un mare împărat pe care l-a admirat toată lumea și să fie înconjurat de glorie. Ca să ajungă în această fază, a avut, așa cum am spus, 3 trepte. 3 secrete. Deci, în primul rând, a învățat de la David pasul înapoi. L-a lăsat pe Dumnezeu să conducă, iar el a ales locul 2.
El niciodată nu a dorit să fie împărat, să fie pe locul 1 în împărăție. Avea dreptul. Ca fiu al lui David, avea dreptul să fie împărat. Nu și-a dorit-o. El nu s-a luptat pentru acest drept. El a lăsat pe Dumnezeu ca să lucreze și să facă voia lui. Dacă Tu, Doamne, vrei ca eu să fiu împărat, e bine. Dacă Tu, Doamne, nu vrei ca eu să fiu împărat, și așa e bine. Și așa trebuie să gândim și noi. În viața noastră, în problemele noastre, trebuie să lăsăm pe Dumnezeu ca să hotărească în dreptul nostru. El nu luptă pentru acest loc 1 în împărăție. Deci nu și-a dorit și ca urmare nici n-a luptat pentru așa ceva, pentru că a văzut la tatăl său David, când era uns ca împărat, Saul era lepădat și deși Saul era lepădat și David uns împărat, el nu a făcut absolut nimica ca să se atingă de viața lui, deși a avut ocazii mai multe ca să-l omoare. David nu s-a luptat pentru locul 1 în împărăție. El a lăsat ca Dumnezeu să lucreze și cum zicea el? Cum să mă ating eu de unsul Domnului? O muri el cumva. Dumnezeu are grijă. Dar el nu s-a atins. A preferat să-i taie din haină o bucată, să-i arate că nu-i dorește răutatea și prin asta el s-a supus voii lui Dumnezeu. Solomon primește împărăția. Deci nu a dorit-o, nu s-a luptat pentru ea, dar el o primește. El este numit împărat. El n-a căutat să fie împărat, dar o primește. A lăsat ca providența să lucreze. Și Dumnezeu îl face împărat. Cum? A lucrat prin niște oameni. A lucrat prin David, a lucrat prin Batșeba și a lucrat prin profetul Natan. Deci aceștia trei au fost cei care împlinesc voia lui Dumnezeu și îl pun pe Solomon împărat. Solomon în contrast cu Adonia. Acum gândiți-vă și la Solomon și la Adonia. Adonia este exact invers față de Solomon. Este tot fiul de împărat, tot fiul lui David. Era după Absalom. Absalom era mort. Avea și el dreptul la tron. Se autoproclamă împărat. Deci sunt fiul de împărat, am dreptul la tron, mă pun împărat. Și lucrează în sensul ăsta. Solomon a lucrat, dar Adonia și adună oameni, organizează acolo o întrunire și o numire și se pune singur împărat. Deși David trăia. Nu era cazul să fie luptă pentru tron. Avea și avantaje Adonia față de Solomon. Era un fiu mai mare decât Solomon și zice Sfânta Scriptură că era frumos la chip. Știți, da? Deci era frumos la chip. Cum vorbește despre el, frumos la chip. Și frumusețea atrage pe oameni. E important să ai un împărat înțelept, dar să fie și frumos. Și cam ochii oamenilor se uită la frumusețe. În primul rând, la frumusețe. Ei sunt atrași de frumusețe. Și
Frumusețea este o problemă și în ziua de astăzi. E o problemă frumusețea. Ne place să fim frumoși. Ne place să vedem lucruri frumoase. Dar câteodată frumusețea vine în contrast cu voința lui Dumnezeu. Pentru că vrem să fim frumoși, începem să... Bine, nu e vorba de noi aici, e vorba de oameni, în general, în principiu. Încep să spună cercei, spună blujel, machieri. Știți dumneavoastră, unghii. Dacă înainte, pe timpul Ceaușescu, erau unghiile doar roșii, galbene și albastre și mai știu eu ce culori, acum sunt așa cu modele. Vrem să fim frumoși. Deși frumusețea e tare trecătoare. Și frumusețea interioară e cea mai de valoare. Da, deci era frumos la chip. Are curaj să zică că merită. Și asumă responsabilitatea ce face. Adică eu vreau să fiu pentru că eu merit. Sunt înțelept, sunt frumos, am putere, știu să manipulez oamenii în jurul meu, să organizez, să mă ungă. Avea tupeu, adică. Solomon avea lipsuri. Era mai mic, ca vârstă. Ca vârstă. Era mai mic. Adică și în regulile la tron, cam întâi născutul mergea. Nu era în primul, al doilea, al treilea și așa în jos. Așa este și în ziua de astăzi, de exemplu, în Anglia, nu? Unde se știe clar că următorul rege cine va fi și dacă ăla moare între timp, cine va fi următorul și se știe până la 6-a, 7-a spiță, dacă 5 mor unul după altul, al 6-lea se știe exact cine are drept la tron. Deci Solomon nu prea avea ce căuta la tron, fiind mai mic. Și nici nu voia tronul. Nu găsim nicăieri în Biblie scris că el voia tronul. Nu. Deci el nu voia. Nu se lupta pentru așa ceva. Dar pe deasupra era și disprețuit. De ce era Solomon disprețuit? Din cauza lui David și Batseba. Știți? Toată lumea știe ce s-a întâmplat. Toată lumea știe cum s-au căsătorit. Toată lumea știe că din cauza lor a murit un om nevinovat. Și aceste consecințe negative sau păreri negative asupra părinților se transferă și asupra copiilor. Asta e... Știți, băi. A omorât pe ăla ca să ia de nevastă și a rezultat ăsta. Știți, cam așa mergea treaba în palat. Și David știa treaba asta. Și n-a urmat o școală unde erau fiii împăraților. El a fost dat pe mâna lui Natan. Adică l-a scos de acolo din cetate, din locul unde erau fiii împăratului și zice, tu te duci la Natan. Stai acolo. Și Natan știe că Solomon era disprețuit. Și îi dă un nume nou. Și îl numește Yedidia. Știți ce înseamnă Yedidia? Iubitul Domnului. Iubitul Domnului. Adică așa cum era el, Domnul îl iubea. Oamenii probabil că nu. Dar Domnul îl iubea. Iubitul Domnului. Deci Solomon, un fiu disprețuit, ajunge rege peste frații săi. Mai știți pe cineva care este disprețuit și ajunge rege peste frații săi? Iosif. Solomon disprețuit, prin harul lui Dumnezeu, ajunge împărat peste toți frații săi. Iosif, disprețuit, ajunge mai mare peste frații săi.
Dar mai avem un exemplu de om disprețuit și ajunge rege. Domnul Iisus. Să citim Isaia 49:7. Isaia 49, capitolul 7. Dar nu, Isaia 49, versetul 7. Așa vorbește Domnul, Răscumpărătorul, Sfântul lui Israel, către cel disprețuit și urât de popor, către robul celor puternici. Împărații vor vedea lucrul acesta și se vor scula. Și voievozii se vor arunca la pământ și se vor închina din pricina Domnului, care este credincios, din pricina Sfântului Israel, care te-a ales. Deci îl avem pe Domnul Iisus, disprețuit, dar care a ajuns să fie rege peste frații săi. Și nici Petru nu îl prezintă într-o oglindă mai favorabilă. Zice, piatra lepădată de zidari. E o piatră în mână, din o grămadă de pietre și zice, am ce face cu asta. Am ce face cu asta. Și o arunci deoparte. Și când construiești clădirea, la un moment dat îți dai seama că îți trebuie o piatră în capul unghiului. Și te uiți iar în stânga, te uiți în dreapta, cauți în grămada aia, cauți în grămada aia și în final o vezi pe aia care e aruncată. Și o iei de acolo și o pui în capul unghiului. Se zice că capul acesta, unghiului a unei clădiri, era locul cel mai important. Da. Domnul Iisus Hristos, El, cel disprețuit, El, piatra lepădată, a ajuns ca să fie pus în capul unghiului. Așa arată viața lui Solomon până aici. Iar viața noastră este undeva între viața lui Solomon, care lasă pe Dumnezeu să fie pe locul întâi, și viața lui Adonia, care se pune el pe locul întâi. Fiecare din noi suntem între aceste două personaje. Mai aproape de Adonia, mai aproape de Solomon. Bine ar fi să fim ca Solomon. Acolo este viața noastră. Să ne străduim ca de acum încolo să putem alege locul 2, pentru că locul 2 este cel mai important în viața noastră de credință. Dacă în sporturi locul 1 ia medalia de aur, în credință medalia de aur o ia cel care va fi pe locul 2. Nu-i ca la sport. Nu trebuie tu să faci toate, nu trebuie tu să câștigi toate, nu trebuie tu să-ți impui voia ta, ci să lași pe Dumnezeu să lucreze, să fii al doilea în propria ta viață și vei avea parte de cununa neveștejită pe care o oferă Domnul Iisus Hristos, pe care și El a câștigat-o, fiind pe locul 2, venind să ne slujească nouă. Al doilea secret din viața lui Solomon. Solomon era dependent de înțelepciunea lui Dumnezeu. Să citim 1 Împărați, capitolul 3.
1 Împărați, capitolul 3, de la versetul 5 la 10. Zice așa. La Gabaon, Domnul s-a arătat în vis lui Solomon noaptea și Dumnezeu i-a zis: cere ce vrei să-ți dau. Solomon a răspuns: tu ai arătat o mare bunăvoință față de robul tău, David, tatăl meu, pentru că umbla înaintea ta în credincioșie, în dreptate și în curăție de inimă față de tine. Vedem aici locul 2 al lui David. I-ai păstrat această mare bunăvoință și i-ai dat un fiu care șade pe scaunul lui de domnie, cum se vede astăzi. Acum, Doamne, Dumnezeul meu, Tu ai pus pe robul Tău să împărățească în locul tatălui meu David. Deci Tu ai pus pe robul Tău să împărățească în locul tatălui meu David. Deci nu el și-a dorit. Tu l-ai pus, Dumnezeu. Dumnezeu l-a pus. Și eu nu sunt decât un tânăr, nu sunt încercat. Robul tău este în mijlocul poporului pe care l-ai ales, popor foarte mare, care nu poate fi disocotit, nici numărat, din pricina mulțimii lui. Dă dar robului tău o inimă pricepută ca să judece pe poporul tău, să deosebească binele de rău, căci cine ar putea să judece pe poporul tău, pe poporul acesta așa de mare la număr? Cererea aceasta a plăcut lui Dumnezeu și i-a îndeplinit-o. Ce rezultă de aici? Ce putem o concluzie să tragem? Că Solomon nu a fost înțelept. Așa este? Zice, dă robul tău înțelepciune. Nu cer ceea ce ai. Deci s-a văzut neînțelept. Și-a dat seama că e valid. Îi lipsește înțelepciunea. Și nu cere bogăție, nu cere aur, nu cere sănătate, nu cere victoria asupra dușmanilor, cere înțelepciune pentru că nu era înțelept. Era tânăr. Pentru că sunt tânăr, zice el. Sunt tânăr, n-am înțelepciune. Dă-mi, te rog, înțelepciune, că aceasta îmi lipsește, ca să pot să conduc acest popor. Ce mai rezultă de aici? Că el este dependent de înțelepciunea lui Dumnezeu. Adică dacă Dumnezeu îi dă înțelepciune, o are. Dacă nu îi dă, nu o are. Dacă îi dă mai puțin, are mai puțin. Dacă îi dă mai mult, are mai mult. Era dependent. El în treaba asta nu putea să aibă o acțiune a sa, ca el să primească mai mult, să aibă mai mult sau mai puțin. Era dependent de cât îi dădea Dumnezeu. Deci el era tânăr, nu avea înțelepciune, dar era dependent de înțelepciunea lui Dumnezeu. Și pentru că el a recunoscut că nu are înțelepciune, era cel mai înțelept om, în primul rând. Deci fără înțelepciunea lui Dumnezeu. Aia este separat. Deci un om este înțelept atunci când recunoaște că nu e înțelept. Pentru că omul în sine nu are înțelepciune. Înțelegeți ce vreau să spun? Poți să ai școli, poți să ai orice, oamenii de la sine n-au înțelepciune. Să vedem ce zice Iov în capitolul 37. Iov, capitolul 37. 37 la versetul 24. 37 cu 24. Zice Iov așa. De aceea oamenii trebuie să se teamă de el nu-și înduplecă privirile spre cei ce se cred înțelepți. Mai citesc o dată. De aceea oamenii trebuie să se teamă de el, de Dumnezeu. El nu-și îndreaptă privirile spre cei ce se cred înțelepți. Deci Dumnezeu nu-și îndreaptă privirile nu spre cei care nu sunt înțelepți. Că Solomon a fost înțelept, că a zis că nu sunt înțelepți, n-am înțelepciune. Dar cei care se cred înțelepți.
Și în ziua de astăzi, tare mult se cred înțelepți. Tare mult se cred înțelepți. Dar înțelepciunea lor și Dumnezeu nu se uită la asemenea oameni care se cred înțelepți. Asta ce înseamnă? Că dacă eu cer înțelepciune de la Dumnezeu, înseamnă că eu sunt dependent de Dumnezeu. Adică, atâta timp cât sunt credincios lui Dumnezeu, El îmi dă înțelepciune, dar dacă mă depărtez de Dumnezeu, înțelepciunea aceasta s-ar putea să nu mai fie. Adică sigur nu mai e. Adică Dumnezeu nu o dă. Nu mai dă. Și așa se explică de ce Solomon cade. Pentru că s-a depărtat de Dumnezeu. Și în momentul când s-a depărtat de Dumnezeu, el nu a mai avut parte de înțelepciunea lui Dumnezeu. Și a făcut ce a făcut. S-a căsătorit acolo cu vreo 1000 de neveste, a făcut temple, închinare la idol, pentru că nu mai avea înțelepciunea de la Dumnezeu. Deci, înțelepciunea este dependentă de apartenența, de apropierea de Dumnezeu. Pentru că înțelepciunea este un dar. Un dar care se dă și un dar care se poate lua înapoi. Îți dau ție un dar, dacă văd că nu-l folosești ca lumea, frumos, se le iau înapoi. Ia să vedem ce zice Iacob 1:5. Să citim. Ca să avem o bază la ceea ce spune. Iacob 1:5. Zice așa. Dacă vreunia dintre voi îi lipsește înțelepciunea, s-o ceară de la Dumnezeu, care dă tuturor cu mână largă și fără mustrare, și ea îi va fi dată. N-ai înțelepciune? Cere. Nu trebuie să dai bani. Nu trebuie să faci niște lucruri imposibile. Cere. Cere. Este la îndemâna tuturor oamenilor care au fost, sunt și vor fi pe acest pământ. Cere de la Dumnezeu înțelepciune. Și Dumnezeu ți-o dă. Simplu. Simplu. Mai simplu de atâta nu se poate. Ai cerut, ai primit. Și asta este o cerere care neapărat trebuie să o cerem. O cerere care trebuie să o cerem. Trebuie un lucru care trebuie să-l cerem. În primul rând, înțelepciune. Poți să ai tot felul, Dumnezeu dă și alte daruri. Dumnezeu dă o grămadă de daruri la oameni. La unii, la fiecare, Duhul Sfânt știe ce-i trebuie. Dar, la orice dar care l-ai primit de la Dumnezeu, trebuie să ai înțelepciunea să-l folosești bine. Deci, orice dar ai avea tu de la Dumnezeu, care zici, mă, ăsta e darul meu, și ăsta e darul meu, și ăsta e. La mine ăsta e darul meu. La fiecare dar pe care îl aveți nevoie de înțelepciune ca să știți cum să-l folosiți. Poți să ai o minte ascuțită. Poți să pricepi într-o meserie foarte bine. Trebuie să ai o memorie fantastică, să reții, să spui o poezie, să rezolvi probleme de matematică, să... Aceasta nu este înțelepciune. Aceasta este pricepere. Înțelepciunea constă în a ști să iei decizii bune. Înțelepciunea constă în a ști să faci deosebire bine între ce este rău și între ce este bine. În asta constă înțelepciunea. Că tu te pricepi să cânți la vioară, foarte bine. Că știi să faci o lucrare, foarte bine. Ai pricepere. Te pricepi să faci.
Te pricepi să rezolvi o problemă de matematică. Te pricepi să repari un dinte. Să faci o operație. Te pricepi. Dar nu e înțelepciune. Înțelepciunea este în a ști să deosebești binele de rău. Trebuie să știi să iei decizii corecte. Și dacă lipsește, cere. Și dacă ai înțelepciune, lui Solomon i-a venit deasupra și viață lungă și bogăție. El n-a cerut avantaje. El a cerut înțelepciune și a avut de toate. Deci, ce putem învăța de aici? Să cerem înțelepciune de care avem nevoie în orice domeniu al vieții noastre, cu condiția să rămânem alături de Dumnezeu. Iov 32, 8, 9. Și de aici vom afla încă un lucru foarte important. Hai să căutăm Iov 32, 8, 9. La Iov 38, capitolul 38, cu versetul 8 și 9, zice așa. Nu 38. 32. 32. Da. 32, 8, 9. Zice așa. Dar de fapt, în om, Duhul, suflarea celui atotputernic, dă pricepere. Nu vârsta aduce înțelepciunea, nu bătrânețea te face în stare să judeci. Mai citesc o dată. Dar de fapt, în om, Duhul, suflarea celui atotputernic, dă înțelepciunea. Deci omul n-are. Zice, nu vârsta aduce înțelepciunea, nu bătrânețea te face în stare să judeci. Adică, poți să ai pere albi și să iei degeaba. N-ai înțelepciune. Poți să fii tânăr, să fii consacrat lui Dumnezeu, să ceri înțelepciune și să fii mai înțelept decât unul care are pere albi. De ce? Pentru că fără Dumnezeu, în viață, nu aduni înțelepciune. Înțelepciunea vine de la Dumnezeu. Degeaba sunt perii albi, pentru că poate să nu aibă înțelepciune și să primești sfaturi greșite. Deci nu anii acumulează înțelepciune. Solomon a fost înțelept, a fost tânăr, pentru că a umblat cu Dumnezeu. Și a luat decizii greșite când s-a depărtat de Dumnezeu. Și după ce trăiește o viață întreagă, cu creștere în înțelepciune și o cădere, el trage o concluzie care zice că este culmea înțelepciunii. Și asta o găsim în Proverbe, capitolul 3, cu 5. Proverbe, capitolul 3, cu 5. Unde zice așa. Încrede-te în Domnul din toată inima ta și nu te bizui pe înțelepciunea ta. Acele proverbe știm că le-a scris Solomon mai la sfârșitul vieții, după toate experiențele pe care le-a avut. Încrede-te în Domnul din toată inima ta. Lasă-L pe Dumnezeu să fie pe locul întâi. Și nu te bizui pe înțelepciunea ta. De ce să nu te bizui pe înțelepciunea ta? Simplu. Pentru că nu ai. Un om în starea noastră de păcat
noi nu putem avea înțelepciunea noastră. Putem avea pricepere în anumite lucruri. Da. Dar nu înțelepciunea, fără Dumnezeu, de a face deosebirea între ce este bine, ce este rău, ce trebuie făcut și ce nu trebuie făcut. Al treilea secret al lui Solomon. Deci primul a fost mereu al doilea, lăsat pe Dumnezeu ca să-i conducă viața. A cerut doar înțelepciune. Și al treilea secret a fost că înțelepciunea pe care a primit-o nu a folosit-o pentru el. Strict pentru el. El a folosit înțelepciunea care i-a-o Dumnezeu pentru tot poporul său. Și astfel, în timpul lui Solomon, națiunea iudaică era cea mai prosperă și era foarte deosebită din punct de vedere al organizării și al bogăției. Încât a devenit un model pentru întreaga lume. Și așa voia Dumnezeu să fie poporul său. Și așa vrea Dumnezeu ca și astăzi poporul său să fie un model pentru cei din jurul nostru. În care să se vadă că oamenii aceștia au înțelepciune, sunt binecuvântați de Dumnezeu și să vrea să intre, să fie și ei la fel. Aici, ca exemplu, este împărăteasa din Seba, care auzind de realizările lui Solomon și a poporului său, a venit ca să vadă, să învețe și să ducă și la ea în țară principiile care guverna această țară, condusă cu înțelepciune de către Solomon. Am băgat în căutarea, în scrierul Ellen White, popor înțelept. Cuvintele popor înțelept. Zic să văd ce găsesc. Și într-un singur loc am găsit expresia asta de popor înțelept cu aceste două cuvinte la oaltă. Că era popor mai sus și înțelept mai jos, era deosebită. Dar ca text, popor înțelept, așa unul lângă altul, aceste două cuvinte, se găsește numai în Patriarhi și Profeții. E 31. Unde spune așa: Dumnezeu a făgăduit că așa cum fusese cu David, așa avea să fie și cu Solomon. Dacă împăratul avea să împlinească ceea ce Domnul i-a poruncit, scaunul de domnie avea să fie întărit, iar domnia lui avea să fie mijlocul de înălțare al lui Israel. Și aici se încheie citatul. Asta este un citat din Deuteronom 4:6, unde Dumnezeu zicea că dacă urmați aceste legi ale mele, veți avea aceste avantaje. Deci așa avea să fie mijlocul de înălțare lui Israel. Și acum vine ca popor înțelept și priceput. Iată că aici avem acest cuvânt, priceput. Deci, dacă noi stăm alături de Dumnezeu, dacă ținem poruncile Lui, dacă ascultăm de sfaturile Lui, și nu numai de ale Lui, și cele pe care nu le găsim în Biblie, și cele care le găsim prin scrierile lui Ellen White, noi suntem un popor deosebit prin înțelepciunea pe care o luăm din Cuvântul lui Dumnezeu, din scrierile inspirate ale Sorei White. Și prin asta noi devenim înțelepți. Dumnezeu nu ne doar așa în cap înțelepciunea și gata. Adică tu nu citești nimic, nu citești Biblia, nu citești scrierile și gata. Nu! Nu s-a folosit de Dumnezeu ca să-l numească pe Solomon împărat de David, de Baceba, de Nathan. Treaba noastră este ca să studiem Biblia, să studiem scrierul lui Ellen White, de unde vom lua înțelepciune și cu ajutorul lui Dumnezeu, El ne va susține și ne va da. Cu ce să rămânem după această meditație? Să știm în viața noastră
să ocupăm locul 2. Să lăsăm pe Dumnezeu să lucreze și noi să împlinim voia sa. Și fiind pe locul 2, cununa ne așteaptă în împărăția sa. Să ne ajute Dumnezeu. Amin. Amin.